tuturor și bine ați venit în lumea firelor colorate! Alexandra sunt și azi vom lucra împreună bluza din imaginile anterioare. Este foarte simplu de realizat, având un croi care are la bază 4 dreptunghiuri. Pentru a obține aceste 4 dreptunghiuri, avem nevoie de dimensiunile persoanei pentru care lucrăm. Ne interesează circumferința bustului, a șoldurilor, în zona până în care ajunge bluza, și lungimea de la umăr până în această zonă. Dimensiunile pentru care voi lucra eu sunt 109 cm în zona bustului și 117 cm în cea mai lată zonă a șoldului. În zona osului bazinului, aici am 109 cm. Pentru că vreau ca lungimea bluzei să fie până între aceste două zone, voi considera circumferința în partea de jos, de care am eu nevoie, de 114 cm. Lungimea de la umăr până în acest loc este, în cazul meu, 55 de centimetri. Dacă lucrați pentru o persoană care are bustul mai mare decât șoldurile, luați în calcul circumferința bustului ca dimensiune de pornire. În cazul meu, 114 cm este mai mare decât 109, deci voi considera 114 cm necesarul pentru circumferința bluzei. Dacă bustul ar fi fost, de exemplu, 120, aș fi considerat această dimensiune ca circumferință a bluzei. Bun, deci știu că am nevoie de 114 cm care vor fi realizați din 4 dreptunghiuri. Atunci, o latură a dreptunghiului va fi de 114 cm împărțit la 4, adică 28,5. Vom avea această latură de 28,5 cm. Latura mare a dreptunghiului este egală cu distanța de la umăr până la șold, adică, în cazul meu, 55 de centimetri. Vom lucra pornind de la latura mai mare, deci vom începe cu cei 55 de centimetri. Vom lucra începând de aici și vom continua până când vom obține cei 28,5 cm necesari pentru lățimea dreptunghiului. Pentru a afla câte ochiuri trebuie să încarc pe andrele pentru a obține cei 55 de centimetri, am făcut o mostră din firul cu care voi lucra. Apropo, am lucrat cu alize coton gold și andrele de 4 mm. obținând o bluză potrivită pentru primăvară sau toamnă. Lucrând cu un fir de bumbac 100% sau bumbac combinat cu yin sau alte combinații din fire naturale, veți obține o bluză mai potrivită pentru vară. Dar să revenim la mostra lucrată de mine. După ce am spălat-o, am măsurat și am văzut că în 10 cm eu am 21 de ochiuri. Deci în 10 cm eu am 21 de ochiuri. De câte ochiuri am nevoie pentru a porni cu cei 55 de centimetri necesari mie? Avem 55 ori 21 împărțit la 10, adică 115 ochiuri. Mai știu că pentru a obține o simetrie la modelul cu găurele aplicat, am nevoie de un multiplu de 5 ochiuri plus 4 la final. Sau mai simplu, un multiplu de 5 ochiuri minus un ochi la final. În cazul meu, în urma calculelor, am nevoie de 115 ochiuri, dar pentru a încadra găurelele simetric, voi încărca minus 1, adică 114 ochiuri. Acesta este numărul de ochiuri de care am nevoie pentru a obține această latură a dreptunghiului și cu care voi lucra cei 28,5 cm pentru a obține și lățimea dorită. Voi lucra astfel 4 dreptunghiuri pe care apoi le vom coase. Cum va arăta bluza noastră la final? Vom coase pentru a obține fața cele 2 dreptunghiuri în această zonă până la adâncimea decolteului dorită de noi,
Le vom coase cu partea din spate, pe umăr, și pe laterale, lăsând loc pentru mânecă. La final putem face o bandă, putem încărca ochiurile de jos și să facem o bandă de jur împrejur, dar să le luăm pe rând și vom vedea când ajungem acolo. Voi încărca pe Andrele cele 114 ochiuri necesare mie folosind metoda simplă. 1, 2, 3, 112, 114. Vom lucra primele 10 rânduri cu punct leneș. Asta înseamnă că vom lucra toate ochiurile în toate rândurile, în toate cele 10 rânduri, ochiuri pe față. În primul rând vom lucra și primul ochi, urmând ca pe urmă să luăm nelucrat și continuăm cu ochiuri pe față. Ajungem la capătul rândului, unde ultimul ochi îl lucrăm pe dos. Rândul numărul 2. Primul ochi îl luăm nelucrat și vom continua cu ochiuri pe față pentru a obține punctul leneș. Lucrăm în acest fel 10 rânduri și ne întâlnim la începutul rândului 11. Am terminat cele 10 rânduri și așa arată lucrul meu. Vom începe acum rândul numărul 11, care va fi un rând lucrat cu ochiuri pe dos. Primul ochi din nou luat nelucrat, iar acum vom lucra acest rând cu ochiuri pe dos. Acesta va fi și dosul lucrului nostru. Continuăm așa până la sfârșitul rândului. Urmează rândul numărul 12, care este un rând lucrat cu ochiuri pe față. Lucrăm și rândul 13 pe dos, urmând ca în rândul 14 să aplicăm modelul cu jeteuri. Continuăm rândul 13. Am terminat și rândul 13, care a fost un rând cu ochiuri pe dos, iar acum în rândul numărul 14 vom lucra astfel. Luăm primul ochi nelucrat, după care lucrăm 3 ochiuri pe față, jeteu și lucrăm 2 ochiuri împreună. După care, din nou, 3 ochiuri pe față, jeteu, 2 ochiuri împreună. Și continuăm așa până la sfârșitul rândului. Haideți să începem acest rând. Deci, am spus, luăm primul ochi nelucrat, după care lucrăm 3 ochiuri pe față, 2, 3, jeteu și următoarele 2 ochiuri le lucrăm împreună. 3 ochiuri pe față, jeteu și 2 ochiuri lucrate împreună. Încă o dată. 1, 2, 3 ochiuri pe față, jeteu și 2 ochiuri lucrate împreună. Continuăm așa până la sfârșitul rândului. La finalul rândului am lucrat cele 3 ochiuri pe față urmate de jeteu și 2 ochiuri împreună
iar la final mai avem încă 3 ochiuri pe care le vom lucra 1, 2 pe față și ultimul pe dos. De ce am zis la începutul videoclipului că avem nevoie de un multiplu de 5 ochiuri minus 1, adică 114, sau un multiplu de 5 plus 4, pentru că, așa cum la începutul rândului avem primul loc nelucrat, urmat de 3 ochiuri pe față și un jeteu, adică avem 4 ochiuri în această margine, ca să avem și în această parte, la finalul lucrului, tot 4 ochiuri după jeteu. Da? Și așa obținem un lucru simetric. Bun. Urmează rândul numărul 15, care va fi un rând lucrat cu ochiuri pe dos, în care toate jeteurile adăugate în rândul numărul 14 vor fi transformate în ochiuri, obținând astfel modelul nostru cu găurele. Deci, rândul numărul 15. Toate ochiurile vor fi lucrate pe dos, inclusiv jeteurile adăugate în rândul anterior. Am terminat de lucrat rândul numărul 15 cu ochiuri pe dos, pe urmă am mai lucrat rândul numărul 16 pe față, 17 pe dos și 18 pe față. Astfel, încheiem o secvență de model, urmând să repetăm această secvență până când vom obține cei 28,5 cm necesari în cazul meu, în cazul dumneavoastră cât aveți nevoie. Am terminat unul dintre dreptunghiuri și haideți să vă arăt cum se așează secvențele de model pe cei 28,5 cm cât mi erau mie necesari. Noi am lucrat împreună până la rândul 18, până aici. Am denumit aceste 18 rânduri o secvență pentru că ele urmează să fie repetate de câte ori este necesar pentru a obține lățimea dorită. În cazul meu, am repetat această secvență de 5 ori și am mai făcut încă 10 rânduri cu punct leneș. Îmi era dimensiunea bună, 28,5 cm, dar am spălat produsul și a intrat puțin la apă, motiv pentru care a trebuit să mai adaug încă 2 cm. Am decis ca acești 2 cm să fie compuși din 6 rânduri de model jersey și 6 rânduri de punct leneș, pentru că vroiam neapărat ca marginea să fie formată din punct leneș. Această margine este cea care va fi pe mânecă, iar dacă nu o încheiați cu punct leneș, va tinde să se răsucească. Așa că socotiți pentru dimensiunea dumneavoastră, dacă aveți doar 26 de centimetri lățimea, vă veți încadra până aici. Dacă aveți mai mult, puteți să mai faceți încă 1-2 rânduri cu punct leneș sau la fața locului socotiți cu centimetru și vedeți cât este necesar pentru dumneavoastră, dar pe margine să aveți câteva rânduri de punct leneș. Voi continua să lucrez încă 3 dreptunghiuri de acest fel, după care ne întâlnim să vedem cum le coasem împreună și cum finisăm partea de jos de la șold. Spor la treabă și ne vedem imediat. La final vom încheia lucrul lucrând ochiurile 2 câte 2 în rândul pe față. Astfel. Lucrăm primele 2 ochiuri, ochiul rezultat îl punem înapoi pe andrele. Lăsăm ochiul puțin mai lejer pentru a nu strânge lucrul. Am terminat cele 4 părți ale bluziței, urmează acum să le coasem împreună. Deci avem cele 4 dreptunghiuri și urmează să le coasem. Le vom așeza în acest fel, având grijă ca începutul lucrului nostru să fie pe partea interioară. Da? Deci locul de unde am început va fi înspre interior.
Partea unde am terminat, unde urmează să fie mâneca, va fi către exterior. În prima fază vom coase părțile pe latura cea mai scurtă. Da? Deci vom uni, propriu zis, fața cu spatele. Vom coase 2 câte 2 aceste dreptunghiuri pe latura lor mai mică. În această parte și în această parte. Urmând să îndoim lucrul, obținând astfel spatele și fața noastră și să coasem pe partea din față până unde dorim să avem decolteul. Pe partea din spate putem coase tot la fel sau până mai sus, în funcție de cum dorim să arate bluzița noastră în partea din spate, mai mult sau mai puțin decoltată. Eu cos de obicei pe fața lucrului, folosind metoda pe care urmează să vă arăt acum. Prin ochiul de margine îmi trag firul, iar în dreptunghiul celălalt, din nou în primul ochi de margine, voi intra cu acul și voi ieși în rândul următor. În al doilea ochi de margine, introduc acul și ies în rândul următor și dincoace voi intra de unde am ieșit data trecută și merg în ochiul următor, în rândul următor. Pe urmă, de unde am ieșit data trecută și ies în rândul următor. Și voi coase așa o porțiune, după care, trăgând de fir, ele se vor uni foarte frumos. Este aproape invizibilă această cusătură. După ce ați tras, este puțin mai greu, primele 2-3 ochiuri, să le vedeți. Tot ce trebuie să fiți atenți este să nu intrați în interiorul lucrului, să rămâneți pe ochiul de margine. Continuăm așa, ochi cu ochi, până la finalul lucrului. Am asamblat părțile bluzei, așa cum spuneam anterior, cosând prima dată partea de umeri, apoi fețele între ele, bucățile din spate între ele, iar ulterior partea din lateral. Am lăsat pentru veul din față, haideți să vedem, 26 de centimetri. Pentru veul din spate am lăsat necusuți 13-14 cm, iar pentru mânecă 25 de centimetri. Spuneam la începutul videoclipului că în partea de jos se poate încărca pe andrele și se poate realiza o bandă. Dar am decis, după ce am probat bluza, că este ok pentru mine așa și atunci voi finisa partea de jos doar cu croșet, făcând un rând de picioruș alunecat. Începem dintr-una dintre lateralele bluzei și vom lucra pe toate ochiurile din partea de jos, picioruș alunecat. Introducem andreaua în ochiul de margine și agățăm firul. Închidem acest prim ochi, iar apoi, lăsând acest ochi mai lejer, nu strângeți ca să nu strângem partea de jos a lucrului, prin fiecare dintre piciorușe vom face picioruș alunecat. Spre deosebire de piciorușul simplu, la piciorușul alunecat agățăm firul
și îl tragem prin ochiul de pe Andreea. Agățăm firul și îl tragem prin ochiul de pe Andreea. Aveți grijă să fiți pe fața lucrului ca să se așeze frumos acest lanț de ochiuri care se formează. Spuneam mai devreme că am decis să nu mai lucrez o bandă în partea de jos a bluzei, dar pentru că îmi place foarte mult cum se așează acest material, voi mai filma un videoclip în care vreau să vă prezint o bluziță asemănătoare, pornită tot de la 2 dreptunghiuri, dar care se termină undeva în zona taliei, chiar mai sus, sub sâni, iar în partea de jos se continuă cu o bandă tricotată. Așa arată marginea lucrată cu punct alunecat. Ea conferă și stabilitate produsului pentru a nu se întinde la spălat sau la purtat și are și un aspect mult mai finisat decât dacă nu ar fi lucrată această margine. Vreau ca pe partea din spate, în zona taliei, să adaug un șnur acestei bluzițe, așa cum vedeți în pozele acestea, pentru a se așeza mai bine pe talie. Voi realiza acest șnur doar din ochiuri de lanț și îl voi face de 70-75 de centimetri, urmând ca pe capetele lui să adaug niște biluțe de lemn. Am terminat șnurul, la capătul lui am făcut un nod și am introdus 3 biluțe. Cealaltă parte urmează să o inserez în zona taliei pe partea din spate, astfel prin găurelele formate de modelul nostru. Bun. Voi introduce și celelalte 3 biluțe. Nu intră prin acul acesta. Trag bilele pe șnurul nostru. Voi face un nod ca să le fixez. Bun. O să ascund și acest capăt de fir. Iar în partea din spate, bluza poate fi purtată și așa sau poate fi strânsă pentru a crea un efect mai frumos pe talie. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă aștept la următorul videoclip.